Bună dimineața, bună ziua și bine te-am găsit! Dacă și tu dai de examenul auto aici în Germania și vrei să reușești examenul teoretic, atunci trebuie să înveți aceste chestionare. Noi lucrăm în școala noastră de șoferi cu Online Teacher 24. Sunt aplicații pe care tu le poți descărca pe telefonul tău mobil o singură dată când ai internet și după aceea poți lucra oricând. Acum, de multe ori ai probleme pentru că nu înțelegi explicația sau exprimarea unor întrebări pentru că nu sunt chiar așa de bine traduse, de aceea eu am pregătit pentru tine 40 de videoclipuri. Eu îți prezint din aceste teme, din aceste, să spun, întrebări, care sunt aproximativ 1200, îți prezint tot câte 40 odată. Cum? Ți le arat odată, ți le explic, îți spun care este sau ce este corect, iar apoi tu îți pregătești o foaie de hârtie, asculți întrebările sau le citești tu, mai bine spus, și îți cauți răspunsurile corecte. La sfârșitul fiecărui videoclip, tu le vei mai găsi încă o dată ca să poți tu controla, să vezi câte greșeli am făcut, iar dacă ai făcut greșeli încă, du-te înapoi și ascultă explicația, poate apoi le vei învăța mai bine. Eu le voi împărți chestionarele și videoclipurile în Grundstoff, care este materie de bază pentru oricare categorie și pentru tiruri și pentru motoretă, deci materia de bază tot primești totdeauna, și apoi Zusatzstoff este materia aditivă. Așa, hai să începem. Începem astăzi cu 2.4, semnele de circulație, deci Verkehrszeichen, sunt 28 de întrebări și hai să îi dăm drumul. Prima întrebare este: cum vă comportați pe autostradă la vederea acestui semn de circulație? Nu vă lăsați iritați, ei traduc semn de la Zeichen, dar sunt indicatoare rutiere. Acum voi, după cum știți, trebuie totdeauna când vedeți în fața voastră că se formează un ambuteiaj sau ajungeți la un ambuteiaj, trebuie să aprindeți avariile. Avariile se numește ca aici la răspunsul B, bineînțeles că frânați, se numește și semnalizatorul intermitent de avertisment în limba germană Warnblinklicht, deci ei se referă la avarii, ceea ce este corect, și C-ul este bineînțeles corect, deoarece tu trebuie să mărești atenția și ține puțin distanță față de cel din față. În cazul în care tu te uiți în oglinda retrovizoare și vezi, ești ultimul acolo în ștau și vezi că se apropie un tir de tine și care nu frânează, să poți să dai la stânga sau la dreapta, dacă este posibil, principalul să nu rămâi acolo. Deci, aici este corect B și ce. La a doua întrebare, cum vă comportați sau cum trebuie să vă comportați la vederea acestui indicator? Acesta este atenție curbă și noi trebuie totdeauna să știm dacă suntem într-o curbă să conducem cât posibil pe partea dreaptă a benzii noastre, bineînțeles, pentru a nu tăia curba, și trebuie să reduceți viteza înaintea curbei. Și dacă mergeți cu o mașină manuală, este indicat, dacă ați redus viteza, o adaptați pentru curbă, să și schimbați treapta de viteză. Și de-abia apoi, când sunteți în mijlocul curbei, voi accelerați din nou. Deci, aici este corect, tot B și C, conduc cât posibil pe dreapta și reduc viteza înaintea curbei. Aici, atenție, vânat. Achtung, în limba germană ar fi Achtung Wildtiere. Ce trebuie aici să vă uitați? Și la panoul adițional, dacă aveți săgeți
pe dreapta și pe stânga înseamnă, de la acest indicator, pe o lungime de 3 km trebuie să fiți atenți la vânat și aici, bineînțeles, că sunt toate 3 corecte, da? Trec la faza mică și frânez dacă apare vânatul, deoarece poate noi dacă mergem prin pădure circulăm cu faza lungă, deci cu Fernlicht, Fernlicht este faza lungă și atunci trebuie să trecem la faza mică care se numește în limba germană Abblendlicht. Bineînțeles că dacă am pe cineva din sens opus și mi-apare vânat în față, nu pun în pericol pe cei din sensul opus și dau din volan, ci țin de volan drept și dacă este musai, trebuie să lovim animalul. Deci și B este corect și merg mai încet și sunt atent. Sigur, dacă vedeți acest indicator și sunteți noaptea pe stradă, este foarte, foarte indicat să faceți acest lucru. Deci la 3 este A, B și C. Acum, atenție, Seitenwind. Atenție, vânt lateral, deci Achtung, Seitenwind. Aici este corect B-ul și C-ul, deoarece voi trebuie să fiți atenți la vântul lateral și să fiți pregătiți să faceți manevre de contravirare. Ce înseamnă asta? Voi circulați în spatele unui tir și deodată ajungeți la un pod și vreți să depășiți tirul. E, când intrați în umbra tirului, voi, deoarece ați avut vânt lateral din dreapta, totul vreți să contravirați puțin și dați din volan către tir și ce se întâmplă în momentul când voi sunteți în umbra tirului, deci nu mai aveți acest vânt lateral, este foarte periculos să intrați în tir, pentru că dați mai departe la dreapta din volan. Și tot așa este periculos când ieșiți din umbra tirului, da? Voi nu mai dați la dreapta din volan și vântul lateral din dreapta vă poate împinge mai încolo spre stânga. Deci, la 4 este corect B și C. Tot așa, la întrebarea numărul 5, trebuie să vă adaptați viteza de deplasare, să fiți conștienți că poate aveți nevoie de o manevră de contravirare și, bineînțeles, vehiculul vostru își poate modifica comportamentul de rulare. Deci, la 5 le aveți pe toate 3, A, B, C. Aici, totdeauna avem acest indicator pe străzi, pe șosele, care se numesc alei. Și ce este caracteristic pentru o alee? Sunt pe dreapta și pe stânga carosabilului pomi. Pomi înalți, pomi frumoși, acum nu mai sunt așa mulți în România, că toți au tăiat oamenii să-i pună pe foc. Dar aici avem de multe ori și ce este aici periculos? Multe mașini dau la stânga sau ocolesc copacii, ocolesc crengile copacilor, câteodată ele sunt chiar pe carosabil picate și cei din fața voastră pot frâna brusc. Așa că, la această întrebare, vă rog să le bifați pe toate 3, A, B și C. Toate 3 sunt valabile, sunt bune. Dacă circulăm pe această autostradă și aici avem drum în lucru, voi vedeți pe partea dreaptă avem banda de urgență și acum, după cum ați învățat, liniile galbene, marcajele galbene suspendă valabilitatea celor albe. Iar, după cum știți voi, pe autostradă noi conducem totdeauna pe banda din dreapta dacă este liber, de aceea trebuie să semnalizăm, să ne uităm, întoarcem capul, ne uităm în oglinzi și ne încadrăm pe banda dreaptă. Deci aici este valabil și este corect numai răspunsul B. Mă încadrez pe banda dreaptă. Dacă circulăm iarna sau acolo unde este multă zăpadă, din momentul în care noi avem acest indicator rutier, înseamnă Schneeketten, deci trebuie să le punem dacă
vedem indicatorul și trebuie să folosim lanțurile de zăpadă. Viteza maximă admisă este de 50 la oră. Aul și ceul, care se referă la greutatea integrală admisă. Da? Greutatea integrală admisă este aici în Germania, acest indicator vă spune, este interzis. Totdeauna când aveți cu roșu, rotunci roșu este o interzicere, este interzis să intre vehicole peste 3,5 tone. Iar dacă ai un panou adițional, atunci înseamnă nu peste 3,5 tone, ci peste 7,5 tone. În România, acest indicator se numește altfel, are o altă explicație, da? Dar aici, în Germania, vehicole peste 3,5 tone. Acum, ce este aici valabil, dragii mei, este doiul. Greutatea integrală admisă este, are de lucru acest indicator și 2 este valabil. Deci, apăsați aici pe 2, da? Și verificați și vedeți, 2 este valabil, care se referă la greutatea reală. Deci ce vor ei să spună acum cu greutatea reală este cât cântărește mașina în momentul de față. O poate pune pe un cântar și aveți atunci greutatea reală, pe când aici este greutatea care stă în actele mașinii, greutatea totală admisă. Greutatea reală este 1. Da? Răspunsul 1, aceasta este 5,5 tone, iar aici se referă la greutatea pe o osie, da? Pe o osie, B-ul este vehicolelor, este interzis, a căror greutate reală de fiecare osie care depășește 2 tone. Interdicție pentru vehicole a căror lățime, inclusiv încărcătura, depășește 2 metri. Deci este vorba, dacă conducem o mașină care este mai lată de 2 metri, inclusiv încărcătura, nu avem voie să folosim această bandă. Pentru vehicole care depășesc 3,8 metri înălțime, așa că aici la răspunsuri este valabil C-ul, iar voi verificați numai înălțimea. Numai ultimile ce vă scrie aici, înălțime 2,5, înălțime 3, înălțime 4, deci numai la asta vedeți și de aceea C-ul este corect. Cu care vehicule nu puteți conduce pe o stradă marcată astfel? Aici vă uitați la lungime. Lungimea 11 metri, nu avem voie bifați. Lungimea 12 metri, nu avem voie bifați. Și aici este numai 9 metri. Deci aici este corect A și B. Toate indicatoarele cu albastru au de lucru în Germania cu autostrăzile. Și dacă aveți o linie roșie, asta înseamnă început de autostradă și, bineînțeles, dacă este tăiat, este B corect, deoarece aveți sfârșitul autostrăzii. Deci, nu șoselei auto, ci sfârșitul autostrăzii, B este corect. Aici aveți sfârșitul șoselei auto, este C corect, pentru că asta este o Kraftfahrstraße, se numește în limba germană, șoselei auto, și aici este tăiat, este sfârșitul acestei șosele. Acest indicator indică că este numărul unei autostrăzi. De multe ori și la examen, examinatorul vă spune Fahren Sie Richtung Autobahn și atunci voi aveți numai un astfel de indicator, poate să scrie 3, poate să scrie 1, dar este numărul unei autostrăzi. Și pe celelalte, dragii mei, nu le mai citiți prima dată, uitați-vă la chestionare și învățați aceste lucruri așa cum sunt. Aici se referă la ieșirea de pe autostradă. Cum puteți reține? Vedeți acest indicator, ieșire numărul 26, ieșirea numărul 26 din autostradă. U
înseamnă umleitung, deci A este aici corect, o deviere necesară pentru circulația de pe autostradă. Umleitung, U, este pentru umleitung, o deviere necesară, A este corect. Acum, totdeauna când avem acest indicator galben, înseamnă că intrăm într-o localitate. Bineînțeles că fiecare dintre noi știm că viteza maximă admisă este de 50 la oră. Deci, A ar fi aici corect. Dar, dragii mei, este și B-ul corect, deoarece toate mașinile, vehiculele până la 3,5 tone, dacă în acea localitate avem două benzi pentru o direcție, aceste vehicule poate să circule pe banda din dreapta sau pe cea din stânga. Dacă avem două benzi de circulație marcate, da? De aceea punem A-ul și B-ul. Tot la acest indicator este important. Altfel, trebuie să știți că dacă suntem în afara localității sau pe autostradă, dacă noi vrem să depășim pe cineva, putem să arătăm această intenție de depășire. Putem să îl claxonăm, putem să îl atenționăm cu flash-ul. Eu nu vă recomand, dar după lege este permis. E, dacă intrați în localitate, nu este permis acest lucru, de aceea A-ul este corect și C-ul este corect, deoarece dacă noi suntem în afara localității și parcăm la marginea sau pe marginea carosabilului, atunci noi trebuie să asigurăm autoturismele cu lumina de poziție, cu standlicht, da? În localitate o putem asigura și cu lumina de parcare sau cu semnalizatorul. Deci, ce este aici corect? A-ul și C-ul. Dacă aveți acest indicator, trebuie să știți că aveți voie să parcați cu vehicule până la 2,8 tone. Vehicule sunt și rulotele și parcăm corespunzător imaginii, deci B este corect și C-ul este corect, autoturisme. Da? Deci B și C, vehicule până la 2,8 tone. Tipuri de carburant și aveți anumite indicatoare și după cum știm, cam din 2018, în toate țările membre s-au schimbat aceste indicatoare, aceste tipuri de carburanți și noi avem fie hidrogen, fie gaz petrolier lichefiat, fie gaz natural comprimat, fie motorină, benzină sau electrică, da? Iar aici acesta este H, stă pentru alimentare cu hidrogen, deci H-ul A este aici corect. Aici este corect C-ul, gaz metan este corect B-ul, este loc de alimentare cu gaz. Și aici, bineînțeles, este corect A-ul, pentru că este aliment, putem să alimentăm cu mașinile electrice. Dacă găsiți acest indicator, înseamnă că este un loc de parcare cu acces la mijloacele de transport în comun. Puteți aici parca și mergeți mai departe cu trenul sau autobuzul. Și ultima întrebare din acest chestionar, care este cu două întrebări mai scurt, dacă aveți nevoie de ajutor pe autostradă, aveți o pană, acest pilon vă indică următoarea coroană de apel de ajutor și este în direcția săgeții. Dacă am putut puțin să te ajut, este foarte bine. Acum eu îți dau din nou toate aceste întrebări fără ca eu să vorbesc, tu poți viziona video mai departe și poți vedea dacă tu găsești acum răspunsurile la întrebări. Deci, ia-ți o foaie de hârtie și un creion și scrii, tu îți citești, dacă merge prea repede videoclipul, tu îl poți opri până ți-ai terminat de citit întrebarea. Și la sfârșit ai încă o dată răspunsul la toate întrebările. Așa, haide să vedem!